Bun găsit, prieteni! Vă propun să facem câțiva pași în domeniul consilierii creștine. Doar primii pași, cât să vă dați seama în ce fel puteți beneficia de acest domeniu. Fie că puteți primi ajutor, fie că puteți învăța să oferiți ajutor. Ne va conduce în această incursiune președinta Asociației Consilierilor Creștinii România, Ștefania Botez. Ștefania, poate ne spui într-o primă fază, în acești primi pași, ce te-a atras pe tine la consilierea creștină? Sau la consiliere, mai întâi? De fapt, a fost consilierea creștină întâi. Ah, da. Și-a și rămas. Și-a și rămas, doar că dragostea de consiliere și în speță de consilierea creștină, de fapt, a dus ulterior la aprofundarea ceea ce înseamnă omul, psihologia umană și consilierea ca profesie. Ceea ce înseamnă prezentul. Dar hai să vedem acea primă licărire care ți-a dat de știre că ăsta ar fi drumul. Că ăsta ar fi drumul, așa este. Licărirea, nici nu știu dacă pot să o punctez undeva în timp, pentru că e veche, e din copilărie. E de atunci de când mă uitam ca și copil chiar fascinată către oameni, către modalitatea lor de a, eu știu, se manifesta, de a se comporta, de a da răspuns oamenilor, semenilor, vieții, de a face față și ulterior, mi-aduc aminte, în adolescență, mi-am spus la un moment dat, știu ce vreau să fiu, știu ce vreau să fac, aș vrea să fiu doctor de suflete. Deja expresia asta este uzuală pentru cei care practică profesia de psiholog sau de consilier, însă pentru mine a fost ceva inedit. A fost din inima mea, din dorința mea sinceră. Mi-am spus la un moment dat că ăsta ar fi drumul pe care vreau să-l urmez. Păi, e nevoie de o vocație? Altfel nu se poate să fii consilier? Sau poți să fii consilier și fără să ai neapărat o vocație? Da, cred că de fapt este ca în toate celelalte domenii de activitate, de implicare socială, de, eu știu, de a lucra ceva bun în lumea asta, și anume oamenii fac o mulțime de lucruri bune și frumoase. Unii au această vocație pentru a face acele lucruri, alții nu au, dar compensează cu multă muncă. Și de multe ori vocația rămâne nefructificată, nevalorizată, pe când unul care, să zicem, nu are această înzestrare nativă care îl predispune să aibă vocație profesională sau alta, dar prin sârguință, prin încăpățânare, ambiție, da, prin asiduitatea efortului, ajunge să facă treabă foarte bună. Dar e totuși mai bine să ai vocație și să mergi acolo unde e totuși mai bine. În tine resurse. Exact, pentru că până la urmă vocație înseamnă că înzestrările tale, abilitățile tale native, dar noi știm, sunt daruri frumoase de la Dumnezeu, noi le spunem abilități sau înzestrări native. Abilități date de Dumnezeu. Exact, sunt abilități date de Dumnezeu. N-ai făcut rost de ele absolut, de undeva singur. Absolut, n-ai fabricat nimic. Ce dar ai avut sau ai pe care să nu-l fi primit, ne spune și Scriptura frumos. Deci aceste abilități, aceste daruri native de la Dumnezeu, practic dau și frumusețea și culoarea unui om într-o anumită valență profesională și îl fac într-un mod distinct să fie bun, să fie priceput în acel domeniu. Și asta nu-i aduce numai lui împlinire și fericire, ci și celorlalți care beneficiază de munca aceea de calitate pe care poate să o facă pentru că are abilitățile pentru acea muncă. Este adevărat și uitați-vă sau uite-te că tu împreună cu spectatorii, cu telespectatorii noștri, că tot mai mult se vorbește despre a face ceea ce îți place din punct de vedere profesional. Adică oamenii sunt tot mai mult educați să-și găsească vocația și să meargă în demersul lor formativ spre ceea ce sunt abilitați în mod nativ. Fiindcă asta e un câștig pentru toată lumea. După aceea. Exact, pentru toată lumea. Deci, ca să revenim la întrebarea ta, revenim la tine. Ok, și să revenim la mine. La licărirea aceea. Da, la licărirea aceea. E foarte bine să muncești fără muncă, în mod facil, practic, nu poți să faci lucruri bune, dar e foarte important să fie și vocație, să fie înzestrări, să fie abilități pentru acele lucruri. Și, de ce nu, pentru consiliere, pentru asistarea oamenilor. Poate cu atât mai mult aici, pentru că e cel mai delicat domeniu, sufletul. Da, este adevărat că
poate mai mult ca în alte domenii aici, lucrăm cu ce este mai sensibil, într-adevăr, cu sufletul omului, cu emoțiile lui, cu trăirile lui. Până la urmă, putem spune că lucrăm cu destine, cu destine veșnice. Și dacă povestim așa, mi se și face frică de responsabilitatea asta uriașă. Da, eu am o anumită manieră, și anume de a încuraja oamenii atunci când se formează, atât la responsabilitate, deci să știu bine ce vreau să fac, că nu e o treabă ușoară, că am datoria să intru în această formare într-un mod foarte conștient și responsabil, dar în același timp la curaj, să nu ne sperie atât de mult responsabilitatea, încât să spunem, oh, atunci nu mai fac, mă tem, e prea mult, eu nu mă bag. Greșelile astea costă prea mult? Da, atunci mă retrag, îmi îngrop talentul, mai bine așa, ascund și să nu fiu tras la judecată, să nu fiu tras la socoteală. Nu, cred că însuși Dumnezeu este cel care încurajează oamenii să fie curajoși, să îndrăznească, să-și depășească limitările pe care le au la un moment dat și să meargă pe drumul chemării pe care El, Dumnezeu, le-o face oamenilor. Și fac consilierii greșeli? Așa, da, la început? Da, da. Și cum se repară? Fac. Există o carte celebră, frumoasă, pe care o recomand, deși este din psihoterapia seculară. Chiar așa se numește. Psihoterapeuții fac greșeli. Nu știu. Da? Dar se pare că e un lucru comun. Absolut. Asupra căruia... Da, oamenii reflectează și știi ce este frumos? Că atât în arealul secular, profesional, al terapiei sau consilierii, cât și, cu atât mai mult zic eu, ar trebui în arealul consilierii creștine, oamenii de specialitate, oamenii care aprofundează ca profesie, ca îndeletnicire acest domeniu, devin tot mai autentici, adică devin oameni tot mai realiști, care nu mai se erigează în experți imbatabili și invincibili și sfinți de neatins, în sensul că sunt, să zicem, perfecți și nu fac greșeli. Și au toate răspunsurile. Și că au toate răspunsurile, da, ci din potrivă chiar tot mai mult este încurajată autenticitatea și recunoașterea limitelor umane. Ceea ce ne face frumoși este tocmai umanitatea noastră. Și poate că în felul ăsta mai ai și curaj și poftă să înveți mai mult, să afli mai mult, să devii mai bun, pornind de la autenticitate cu ceea ce ți arată ea, că poate nu ești cel mai grozav profesionist, dar poate că poți să fii. Da, este foarte interesantă schimbarea asta de optică în societate chiar și eu mă refer oarecum la arealul profesional, însă așa cum în foarte multe alte domenii s-a întâmplat, că de acolo, să zicem, din lumea profesioniștilor, într-un domeniu sau altul, în funcție de trendul filozofic sau de înțelegere de acolo, apoi s-a extrapolat către omul simplu, către beneficiarul de rând, cel către care sunt, eu știu, perspectivele sau serviciile respective adresate, e foarte important, ziceam, ca de acolo, din topul, să zicem, specialiștilor, e important ce ajunge la omul de rând. Și dacă aici, la oamenii care se preocupă din punct de vedere profesional, tot mai mult este abordată maniera autenticității, a congruenței, a realismului, sunt ceea ce sunt, iată că omul de rând, omul simplu, ca mine, ca tine, va integra tot mai ușor faptul că nu mai trebuie să pretindem a fi altceva decât suntem, a ne lăsa oarecum cunoscuți și descoperiți în realitatea umanității și a limitelor noastre. Și atunci, de fapt, viața este mai împlinitoare când învăț cum să fiu autentic. Mă întreb acum, ascultându-te, oare unde e mai mare ispita asta a pretinde că ești altfel decât ești în mediul secular sau în cel religios? Poate că un, cum să-l numim, pacient, un om care are nevoie de consiliere și e un om religios, va fi oare mai tentat să pretindă că e mai bun decât e în realitate sau vine sfârșit la capătul puterilor și zice ăsta sunt, îmi pare rău că nu așa da, cum ar trebui, ce-ar dar trebui să fiu. Asta este. Știi, aici este un paradox, într-adevăr. Ne confruntăm în viața reală cu paradoxul acesta, și anume, deși omul care e religios, deși
A fi religios, știm foarte bine, e cu totul altceva decât a fi un om al credinței. Da? Tocmai un om religios, de fapt, va pretinde mai mult că e altfel decât este, sau că nu sunt probleme în viața lui, sau că, eu știu, totul e bine. Și va tinde spre un formalism de genul acesta. Și spuneam un paradox, pentru că, în realitate, acolo unde este credință, acolo, de fapt, ar trebui să fim ceea ce suntem. Pentru că noi suntem cunoscuți așa cum suntem, așa cum suntem în realitate. Și suntem cunoscuți de Dumnezeu, adică Dumnezeu știe totul. Exact. Dar ne ascundem de cei din jur, de semeni. Asta este. Poate că uneori chiar și de Dumnezeu, într-o naivitate extremă. Da, și din dorința și reminiscența, să spunem, firii noastre, pur umanistă, de a ne face noi pe noi buni. Da, e o reminiscență puternică în noi, datorată firii păcătoase, a păcatului, a mentalității umaniste, că trebuie să și pe urmă voi urma pe Dumnezeu. Ar trebui să... Ce să mai fac, Doamne, ca să moștenesc viața veșnică? Acum spun unii că nu pot să facă parte dintr-o biserică pentru că încă mai au de rezolvat niște probleme. Asta este o reminiscență, din punctul meu de vedere, este o reminiscență a gândirii firești, a gândirii neduhovnicești, neregenerată prin Duhul și adevărul lui Dumnezeu, și în același timp a umanismului ca filozofie. Noi vom putea să ne facem, să ne îmbunătățim, să ne dezvoltăm suficient de mult și o să ne dăm toate eforturile, și când o să reușim, atunci o să putem să stăm la masa sfințeniilor noastre. Și care e varianta sănătoasă? Varianta sănătoasă este tocmai autenticitatea. Dumnezeu, când ne cheamă, zice așa cum ești, vino, lasă-ți povara. Tocmai ceea ce mă schimbă și mă transformă este a recunoaște cine sunt. Întotdeauna, practic, plecând de la punctul acela inițial al regenerării unui suflet omenesc, continuând cu demersul lui de creștere, de maturizare spirituală și psihologică în noua realitate pe care o trăiește, întotdeauna vor fi, cum să spun, o succesiune de lucruri care în mod normal ar trebui să se întâmple, și anume conștientizarea, acceptarea realității mele, indiferent dacă e frumoasă sau nu, și tratarea ei prin puterea lui Dumnezeu, nu prin propriile mele eforturi. Deci, indiferent că este momentul inițial al nașterii din nou a cuiva sau este ulterior pe demersul, pe drumul devenirii lui, al sfințirii. Niciodată nu-i prea târziu. Niciodată nu-i prea târziu și cam întotdeauna așa se desfășoară lucrurile. Am nevoie să conștientizez, am nevoie să-mi asum, am nevoie să fiu autentic cu ceea ce am conștientizat, am nevoie să îndrăznesc, să recunosc că așa stau lucrurile și să rezolv asta cu cine trebuie, adică cu cel care poate să lucreze în mine ceea ce a început, transformarea mea profundă, nu umanistă, nu superficială, ci profundă prin Duhul lui. Voiam să întreb despre asociația, dar n-am dat cu vorba. Nu-i prea târziu să ne întoarcem și la subiectul asociația, măcar pentru puțin, asociația consilierilor creștini. Cum s-a format și ce înseamnă să fii consilier creștin și care e diferența dintre un consilier secular și unul creștin, dacă tot am adăugat adjectivul. Da. Asociația România ființează de vreo 10 ani. Deja, deci ne putem bucura cu asta, că suntem, că ea a început prin faptul că niște traineri din Anglia, specializați pe consiliere creștină, au avut inima și dorința să împărtășească din experiența lor, din cunoștințele lor, din ceea ce îi dețin. Asta în ce oraș din România sau în mai multe au lucrat? Au venit traineri din Anglia, pot să spun, pe două filiale. Pe partea de est a României, eu sunt pe partea de est a țării și atunci ei am fost în raza lor de acțiune, dar în același timp, cumva din mijlocul țării, Brașov, zona asta, Brașov, Constanța, București, și au lucrat oarecum separat, dar același lucru. Aparțineau aceleași asociații din Anglia de consiliere creștină și la un moment dat au conștientizat că ei au venit să facă lucrare în România, să instruiască creștinii din România pentru consiliere, pentru că da, consilierea este mai mult decât cei mai mulți dintre noi am crezut cândva.
sfătuire, mustrare, eu știu ce altceva, ce alte adjective, atribute am considerat noi că aparțin domeniului consilierii. Deci consilierea e mai mult de atât. Și atunci oamenii aceștia au zis, noi vom împărtăși din ceea ce noi știm și deținem cu alți frați de-ai noștri din alte țări. Și România a fost în atenția lor pe vremea aceea, au venit, au făcut instruire. Eu am avut harul acesta de a fi printre prima generație de cursanți și atâta dragoste și plăcere de ceea ce înseamnă consiliere în mod realistic și chiar profesional am prins, pentru că iată, visul meu dintotdeauna era să fiu doctor de suflete. Și așa a prins și aripi noi. Absolut, și contur nou și un demers nou, încât la un moment dat, pe parcursul instruirii, am împărtășit cu trainera mea din Anglia, care practic mi-a fost profesor, trainer, mentor, dacă pot să spun, în ale consilierii creștine, Ruth Bullivant, o doamnă deosebită și un bun profesionist. Am împărtășit, zic Ruth, mă gândesc că ar fi frumos să facem și în România o asociație cum aveți voi în Anglia. Și așa de drăguț a fost că această idee, bineînțeles, ea imediat a îmbrățișat-o și zice, mă simt ca în anii noștri de pionerat, abia aștept, sunt foarte entuziastă, ne-a încurajat. Și cele două filiare, instruite de traineri diversi, deosebiți, diferiți, ne-am întâlnit. Am avut o întâlnire comună și iată am pus... Ați prins și forțe mai mari? Da, ne-am unit forțele și am înființat asociația. Și avem o activitate. Deja noi ducem mai departe lucrarea aceasta de instruire, de formare și în același timp oferim servicii de consiliere celor care le cer și în limita, desigur, a posibilităților din multe puncte de vedere. Mai țineți legătura cu cei din Anglia? Da, ținem legătura. Între timp, asociația noastră este afiliată la Asociația Consilierilor Creștini din Europa. Și pentru că există o mișcare a asociațiilor de consiliere creștină și în Europa, știm foarte bine, de exemplu, despre prietenii și frații noștri americani, ei au astfel de asociație foarte puternică. Deci au greutatea, să spunem, unui colegiu, cum ar fi Colegiul Psihologilor din România, cam așa are Asociația Consiliilor Creștini Americană greutatea în spectru profesional acolo, la ei. Presupun că într-acolo se îndreaptă și asociația din așa România. Așa sperăm, sigur. Noi dorim să ne consolidăm oarecum creditul și, să zicem, profesionalismul prin faptul că vrem să facem o treabă frumoasă și bună și corectă pentru semeni și pentru Dumnezeu. Ai spus că consilierea e mai mult de atât. Ce e consilierea? Și dacă e nevoie neapărat pentru a fi consilier să ai și studii în, nu știu, psihiatrie, psihologie? Da. E bine să facem puțin distinție între anumiți termeni și anume, în primul rând, între consilierea seculară și consilierea creștină. Pentru că dacă vom defini cei doi termeni, ei au anumite conotații diferite. În primul rând, consilierea este o activitate în cadrul unui proces, adică e ceva complex. Nu e o activitate simplă, e o activitate complexă de sub aspectul unui proces, în sensul că poate avea un șir de întâlniri, de ședințe, e un demers întreg, în care, într-o relație umană, frumoasă, corectă, etică și profesională, unul dintre cei doi protagoniști, cel puțin dintre cei doi protagoniști, este un om abilitat din punct de vedere profesional să-l asiste pe celălalt în traversarea, să zicem, a crizelor vieții, a, eu știu, tulburărilor emoționale, psihologice, de orientare, de perspectivă. Deci, consilierea, practic, este un proces care asistă oamenii din punct de vedere psihologic să facă față nevoilor vieții pe care o trăiesc. Acum, consilierea seculară, pentru ca în România să poți să fii consilier secular, trebuie să ai studii de licență în psihologie. Așa este cadrul legal reglementat în România. Când vorbim despre consilierea creștină, aceasta nu există ca profesie. Da? Încă?
Încă, cine știe, să sperăm. Nu există ca profesie și atunci rămâne doar în domeniul acela al vocației, al dorinței, al chemării, da? Al abilităților personale și al devotamentului personal de a face această lucrare, de a face acest lucru. Doar că, prin faptul că existăm, să spunem, ca și un cadru de referință profesional, chiar în zona evanghelică, creștin-evanghelică, dorim să reglementăm oarecum și noi ceea ce înseamnă pentru creștinul practicant consilierea, pentru că ziceam, nu-i orice. Consilierea nu-i doar atât cât am învățat din practica noastră de credință să facem consiliere la masa din bucătărie, da? Ci ea este de asemenea o activitate și un demers care se poate desfășura ca și un proces în care eu, consilierul, am nevoie să fiu echipat pe lângă abilitățile mele personale ca și aptitudini, vocație, înzestrări, chemare din partea lui Dumnezeu, am mare nevoie să fiu format, să fiu instruit, să știu să fac acest lucru de asistare psihospirituală de data aceasta. Voi merge pe palier psihologic și spiritual, pentru că, desigur, consilierul creștin va integra în practica lui perspectiva creștină asupra vieții. Echipat. Echipat. Ce înseamnă? Cum? Pentru că sunt deja multe cursuri, se organizează multe cursuri de consiliere creștină, asociația da. Le organizează. Ce înseamnă să-l echipezi pe un om ca să fie așa, da. Ca să devină consilier? Sigur, uite-te, de exemplu, asociația noastră are un cod etic. Are un cod etic și deontologic, în care este stipulat, este enunțat faptul că sunt anumite, să zicem, restricții, dacă vrei, sau limitări, sau directive, îndrumări cu privire la proces, cum se face consiliere, la eu știu, norme etice și de relaționare. Nu poți oricum, oricând, în orice condiții, trebuie să ai o anumită ținută etică și morală pentru ca să faci asta, plus când vorbim despre echipare, știi, de foarte multe ori, pe teren, în practică, atât eu, cât colegii de-ai mei, dar sunt convinsă că și tu ai realizat și ai conștientizat, întâlnim oameni care povestesc și ne spun de cât de răniți poate au fost, de cât de greșit au fost abordați, cu intenții bune, dar în maniere greșite sau disfuncționale de a face acea consiliere. Și atunci am nevoie să fiu echipat pentru ca să evit o mulțime de greșeli pe care din neștiință sau ignoranță, eu necunoscând, neștiind, le pot să zic, săvârși în interacționarea mea care se numește consiliere cu un beneficiar de-al meu. Deci echipăm oamenii să cunoască teorie de consiliere, să-și formeze abilități, să-și formeze competențe de a lucra practic și de fapt cursurile asociației noastre sunt cursuri la standarde profesionale. Așa cum aș învăța într-o universitate de profil, așa sunt aceste cursuri, cu mențiunea și distinția că ele au o perspectivă, un fundament filozofic creștin, biblic, asupra vieții și asupra omului. Presupun că n-are rost să mai întreb dacă asta înseamnă o limitare sau una tu în consiliere, elementul creștin. Da. Pentru că un consilier creștin va spune că e una tu. Poate fi într-adevăr și o limitare, pentru că așa nu pot eluda cuvântul care îmi zice nu puteți face orice, da? Sigur, a fi creștin atât în fapt cât și în practică, cât în vorbă, cât în toate celelalte, înseamnă că într-adevăr nu pot face orice sau nu pot învoi la orice. Este adevărat. Dar nu poți aproba orice nu din pot partea aproba orice. Pacientului. Știi ce se întâmplă? E foarte delicat și tocmai aici se fac foarte multe greșeli, cu intenții bune, dar știm ce drum e pavat cu multe intenții bune. Avem intenții bune, vrem să asistăm, vrem să ajutăm, vrem să fim aproape de semeni. Practic, dacă ar fi să ne uităm în istoria consilierii, să știi că însăși manualele de specialitate de istoria psihologiei spun și menționează că prima care a făcut consiliere este biserica.
Ah, ce bine. Foarte frumos. Încă se menționează, da, se menționează lucrul acesta. Și practic asta a fost o funcție a bisericii, de a face consiliere, de a asista oamenii, de a-i susține, de a le oferi suport. Doar că, într-adevăr, pentru că doar intențiile bune nu sunt funcționale și că ar trebui să știu cum anume să-l abordez pe om. Dar cum aș putea să știu cum să-l abordez pe om dacă nu învăț despre cine e omul, cum e omul, cum funcționează omul, dacă eu abordez o anumită manieră, ce reacție de răspuns stârnește asta în celălalt. Că nu știu astfel de date tehnice, cu toate intențiile mele bune, din râvna mea doar, pot să fac o sumă de greșeli care, de fapt, sabotează exact ceea ce vreau eu să fac, procesul pe care vreau să-l am. Unul bun, unul care să fie de folos. Și nici nu funcționează așa că ești credincios și prin urmare te rogi și Dumnezeu o să-ți arate exact ce ai de făcut, n-ai nevoie de cursuri. Nu, ai nevoie de cursuri, știi? Mi-aduc aminte întotdeauna la un astfel de aspect al discuției, cum Luther, la un moment dat, a zis, ok, n-o să mă pregătesc pentru predică, o să am revelația și a așteptat în fiecare zi a la săptămânii și n-a venit în nicio zi a săptămânii, iar când s-a urcat duminică la predică, Duhul lui Dumnezeu l-a conștientizat și i-a zis, trebuia să te pregătești. Exact așa este și în consiliere, știi? Trebuie să mă pregătesc. Ce voi face cu aceste lucruri este exact ce mă învață Scriptura. Omul bun, ispravnicul bun, scoate lucruri bune din visterie și le folosește sub călăuzirea Duhului Sfânt. Dar trebuie să le pună acolo întâi, Absolut, absolut, da. Deci avem nevoie de instruire și de formare, de echipare. Și asta se întâmplă în cadrul unui curs și atât? Sau va trebui să continue prin alte cursuri și alte cursuri sau experiență de muncă? Da, ele trebuie să se combine. Noi am gândit în ani, văzând și făcând practică în consiliere, am văzut în timp că e nevoie să împletim atât formarea și formarea în ACCR, cel puțin cuprinde deocamdată două niveluri de curs, două niveluri de formare, un nivel 1 de 50 de ore și un nivel 2 de 150 de ore. După care, spuneam, am gândit că nu este suficient, ci vedem din practica noastră că e necesar să lucrăm cu noi înșine. Adică în termeni foarte contemporani, asta se numește dezvoltare personală, să lucrez cu mine, să optimizez persoana care sunt într-un mod să fiu cât mai funcțională, ca atunci când sunt în raport de consiliere cu tine, problemele mele să nu interfereze cu problematica ta și în loc să mă ocup de tine, să mă focusez pe problematicile mele. Deci un specialist trebuie să lucreze cu el în așa fel încât în momentul în care este acolo pentru semenul lui, pentru care s-a angajat să fie acolo, chiar timpul acela să-i aparțină clientului lui, beneficiarului lui. Asta mi-a adus așa de rapid în minte clișeul acela din filme în care consilierul, mă rog, psihologul e eficient cu pacienții și viața lui e varză. Da. Nu știu cum... Sigur că viața noastră este o viață de oameni normali. Dar viața noastră de oameni normali înseamnă să avem grijă și noi la rândul nostru de ea. Și tocmai de asta spun. Pentru că s-ar putea să dea peste și să Corect. Se răsfrângă asupra activității. Da, pentru că este normal. Toți suntem oameni, adică consilierul... Și revenim la autenticitate. Așa. În felul ăsta. Și consilierul nu este altceva decât un om și el și are propriile lui probleme, o viață personală, o grămadă de chestiuni cu care... Provocări. Doar că diferența e că el se ocupă de aceste lucruri tocmai pentru că atunci când este în slujba semenului său, să nu se inverseze focusul. Și problemele clientului meu să fie date la o parte și să fie bulversat de propriile. Și atunci există demersul acesta de dezvoltare personală. Și neîntreruptă. Și care este într-adevăr. Da. Spui, așa reiese. Așa este, da. Și neîntreruptă ar putea fi și discuția noastră, pentru că îmi dau seama că sunt multe aspecte la care nu ne-am oprit, dar nu mai avem timp de data asta. Hai să vedem așa pe final o definiție a fericirii din punctul de vedere al consilierului creștin. Da. Ca să știe omul în ce zonă găsește fericirea. Da, știi cum este. Oamenii caută fericirea în multe feluri și în multe locuri. Este adevărat. Unde ar putea să o găsească creștinul?
Sau practic, omul. Sau omul, că până la urmă, într-adevăr, vorbim despre oameni. Fie creștini practicanți, fie mai puțin în sensul acesta. Practic, există un echilibru, într-adevăr, între tot ceea ce sunt eu ca om, doar că eu ca om sunt o ființă holistică. Am un element, să zicem, sau am o veleitate spirituală a vieții, a ființei mele, am acea componentă psihologică și, desigur, componenta biofiziologică. În toate aceste domenii ar trebui să existe acel element integrator, integrativ și care să țină lucrurile în unitate și în echilibru, încât, pornind de la ceea ce înseamnă spiritualitatea mea sau viața mea sau ființa mea spirituală, să poată fi în pace, în echilibru, în liniște. Dar știm foarte bine, lucrul acesta, dacă îl caut fără Dumnezeu, e umanism pur și mă păstrează într-o anxietate existențială la care totuși oamenii încă n-au răspuns. Deci, ar trebui să mă ocup de ființa mea global vorbind, complex vorbind, cuprinzător biologic vorbind, și spiritual. În toate aceste valențe ale ființei mele umane. Spiritual, psihologic și biologic. Și mie îmi place să spun de fiecare dată, mi-aduc aminte din școală despre principiul vaselor comunicante, și anume că dacă într-una din componentele ființei mele, ca într-un vas, pătrunde un factor de echilibru, pacea, liniștea, o dobândesc, atunci se extrapolează în celelalte vase care sunt în comunicare, adică din spiritul meu, din duhul meu, va cuprinde pacea aceea pe care o găsesc în Dumnezeu, se va răsfrânge, va curge în psihismul meu, în psihicul, în ființa mea psihologică, și desigur asta se va repercuta, se va răsfrânge în biologic, în fiziologic, în acțiuni, stări și comportamente. Și iată cum, într-adevăr, cum spune Scriptura, dacă în duhul meu îmi capăt pacea, liniștea, echilibru, ce-i fericirea să dobândesc aceste lucruri, să dobândesc pacea interioară, ca apoi psihismul meu și ființa mea comportamentală să poată beneficia de acest echilibru.